Ok, a venit ziua cea mare! Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou videoclip, iar partea a doua în care continuăm să explorăm peștera aia și secretele sirenelor. E bine, da, am vrut să fac și partea a doua și vreau neapărat să vedem ce se află în peștera aia și mi-am luat aici echipamentul. Mamă, cum arată! Oh my god! Oh my god, zici că vin direct de la săpat cimentul. Ok, deci așadar, ca în videoclipul trecut mi-am luat și poțiuni. Uitați, avem de speed. De data asta mi-am luat speed mai puternic și water breathing. Hai, deci am avut buget. Patul ăla încă stă acolo. Oh my god. Ok, deci teoretic zona asta. Ok. Și aici era peștera. Uitați, Tone, se văd alea de iarbă. Este peștera. Ok, deci vreau neapărat să explorăm această peșteră. Hai să bem poțiunile. Așa. Și asta. Vom putea nota mai repede. Ok, deci uitați peștera. Ok, îmi place că putem să respirăm sub apă, dar nu avem pe mult timp, trebuie să ne grăbim. Ok, deci, wow, uitați cum arată. Asta e un fel de aur. Wow, deci trebuie să coborăm. Uitați, sunt lumini, sunt corali. Mă, ce? Deci sunt două intrări, de fapt. Cât este aici o intrare. Ala, bala, portocala, cine mi-a furat banana, ieși afară, numai tu. Înseamnă pești, mă duc. Ok, hai să vedem. Deci, wow, uitați cum se văd coralii. Uitați cum se văd. Oh my god. N-am dat așa greu, gen. Trebuie să notăm. Uitați, văd lumina? Stați. Mă, ce asta? Mă, ce sunt astea? Ok, hai totuși să intrăm aici. What? Bă, stați, unde? Mă, ce? Stați, unde ne aflăm? Aici e totul uscat? Uitați, aici nu e apă. Deci am trecut din apă. Wow! Ce sunt astea? Wow! Mă, ce? Deci astea sunt un fel de cutii. Hai să le luăm pe rând. Deci asta pare a fi o cameră. Uitați, este un frigider. Este ceva în interior. Nu este nimic în frigider. Wow, dar uitați-vă, aici avem un telescop și... ce e ăsta? Mă, stați că scrie ceva. Trident magic. What? Și aici tot mai avem un trident, dar nu scrie nimic pe el. Ok, și sunt... uitați-vă, sunt 3 paturi. Mă, stați, poate au locuit aici sirenele. Poate ar fi casa sirenelor. Hai să vedem dacă este ceva în această noptieră. Mă, ce e ăsta? Scalat 2 bețe. Fluier. Deci astea erau fluierele cu care vrăjeau. Stați, și aici ce este? Tot încă un fluier, dar este pe albastru. Uitați-vă. Mă, ce tare. Asta cred că o să le iau acasă. Și uitați, avem și acest telescop. Hai să vedem cum funcționează. Mă, ce e asta? Bă, telescopul ăsta e luat dintr-un meme, what? Haha. Păi ce cu telescopul ăsta? Stați așa aici. Stați. Mai este un trident, dar ăsta nu este encantat. Bă, ce tare. Bă, ce tare e telescopul ăsta. Oh my god. Okay, deci, cred că tridentul ăsta nu prea vreau să-l iau. O să-l iau pe ăsta. Și ce face? Are loyalty?
Mă, ce? Se întoarce la noi. Bă, ce tare. Și ăsta ce face? Trident magic. Mai văd că nu face nimic. Nu face absolut nimic. Mă, ce? Mă, stați, a făcut ceva. A, nu. Stați că să încerc acolo și... Mă, ce? Bă, deci cu el ne putem deplasa prin apă. Mă, ce tare! Oh my god! Aoleu! Nu, stați, nu mai avem poțiune, nu! Oh my god, ni s-a dus poțiunea. Trebuie să stăm aici. Oh my god, suntem blocați aici. Ok, hai totuși, mai am tridentul de data trecută. Ok, bă, ce tare tridenturile astea. Ok, și cam aici este totul, deci avem niște paturi care par confortabile, nu știu, uite, asta e cu Excelot. Și este unul albastru și unul roșu. Wow! Bă, stați, n-am verificat noptierele. Oare ce se află aici? Mă, what? Ce sunt astea? Asta este Love Potion? Este o poțiune a iubirii. Mă, ce? Este o poțiune a iubirii. What? Nu cred. Ok, hai să o lăsăm totuși aici. Nu prea vreau să îmblu cu ea. Că nu se știe cine a creat-o și ce conține. Și avem o carte. Mă, ce? Mare 49 de pagini. Oh my god. Mă, ce? Peșterile. Ok. Și coralii și creaturile. Mă, ce ar trebui să însemne asta? Familia și mamă, ce limbă e aia? Și uitați-vă la pagina 4. Sus de tot. Mă, ce e asta? What? Ce-i limba aia de sus? Și după e scrisă în română, dar sus e o limbă stranie. Ok. Hai să totuși să citim. Sirenele vânate de oameni pleacă în largul coastelor mării. Mă, ce? Deci, sirenele sunt vânate de oameni. Deci, oamenii știu că există, dar nu vreau să spună pe internet, pentru că eu știu că din povești sirenele sunt foarte prețioase. Ok, hai totuși să luăm un loc, uite, aici. E un pic horror camera asta, dar, mă rog, mai departe. Așa, de peste, ce număr e ăsta? 3 miliarde? Da, cred că e 3 miliarde, nu 3 milioane. Da, e 3 miliarde, 100%. De peste 3 miliarde, deci oamenii vânează sirenele de peste 3 miliarde. Bă, asta e pe timpul dinozaurilor, cred, nu știu. Locul a aparținut sirenelor până niște creaturi ce erau familiare, aveau degete. Mă, stați un pic, adică de înainte de oameni, sirenele dețineau tot pământul și până au apărut niște creaturi familiare, adică semănau cu sirenele și aveau degete. Stați să mă gândesc. Știu, oamenii, clar că oamenii, pentru că oamenii seamănă cu sirenele, dar au degete. Mă, deci să înțeleg, oamenii le-a furat locul. Mă, dar tot mă sperie de coralul ăsta. Gata, du-te să te duci. Ok, hai mai departe. Stați că mai sunt pagini. Așa, până niște creaturi ce erau familiari aveau degete la coadă. Aceste creaturi, adică oamenii, au început să molipsească mările și toate creaturile, presupun. Deci oamenii au molipsit, adică au poluat mările și creaturile. Deci asta este istoria sirenilor. Ok, mai departe. Fumurile nu încetau a ne distruge, a polua și mai mult.
Deci fumurile de la toate fabricile poluau. Oh my god, deci apa n-are acea culoare de dinainte, un azuriu suprem. Uitați-vă, este un albastru închis. Da, mă, ce trist. Ok, hai mai departe să citim. Ok. Și mai mult a fost nevoie să plecăm, deci au plecat. Deci cândva aici locuiau sirene și ele au plecat. Dar tot atunci când am fost salvată de sirene, cum oare m-au salvat? Cred că mai erau câteva sirene prin prejur, dar restul au plecat. Și cred că au plecat și ele. Să plecăm în cea mai adâncă groapă din Pacific, acolo unde nici lumina nu pătrunde. Oh my god, deci au fost de aici, din această peșteră, bine, cred că erau mai multe peșteri, dar asta e una dintre ele, au plecat în cea mai adâncă peșteră, nu știu, groapă, cave din fundul Pacificului, unde nici lumina nu pătrunde. Și eu cred că nici nu vor să iasă, nu mai doresc să fie otrăvite de oameni. Oh my god. Ok, deci acolo vor rămâne. Măcar, băi, dacă tot așa, sirenele sunt pe cale de dispariție, înseamnă. Sunt sigură că multe dintre ele au fost rănite cum ceilalți pești. Ok, mai departe. Deci avem Bemnat. Mă, ce... Ăla-i S cumva. Uitați ce litere ciudate. Da, ăla clar e semnat. Ăla e un fel de S, da. Și cine a semnat sunt niște simboluri foarte ciudate. Băi, cred că totuși voi lăsa asta, cartea asta aici. Că mă rog, de asta. Hai să lăsăm totuși fluierile. Băi, eu cred că să-mi iau ăsta albastru. Îmi place ăsta albastru, nu știu de ce. Ce să păstrez un fluier la mine. Și cam atâta pe aici. Bă, deci vreau tare să păstrez. Telescopul ăsta este prea tare. Doar uitați-vă. Uitați-vă o secundă. Bă, ce tare! Oh my god, și pune o muzică foarte funny. Ok, nu știu de unde fac rost sirenele de lucrurile astea, dar mă rog. Deci cam atâta. Vreau să explorăm și următoarea peșteră, gen din cealaltă parte. Dar aici cam e totul. Mamă, dar e horror. Ok. Dar stați, noi nu ne putem ține respirația. Trebuie repede să înotăm, presupun. Ok, hai. 3, 2, 1. Păi nu știu dacă ți-ai auzit atunat și afară. Oh my god, ce bine, ce noroc că mă ajută căscuța asta foarte mult, care o am pe cap. Băi, noroc că și aici este cu aer. Și ce-i asta? Mă, ce? Mai este fix ca în cealaltă cameră. Wow, deci asta tot e o cameră, dar mai mică, un fel de debaraj, este un barrel. Mamă, uitați-vă cum... What? Uitați-vă cum arată locul. Și tot tun afară. Ok. Așa. Deci aici tot este un loc abandonat. Ok, vreau să vedem neapărat ce este aici. 3, 2, 1 și... Mă, ce? Sunt doar niște basic lănțișoare? Mă, ce? Deci doar uitați-vă. Wow! Băi, hai să luăm acest lănțișor, nu știu, îmi place mie. Așa e cu roz și cu verde și ce mai... Deci sunt doar niște lănțișoare. Wow, ce păcăleală. Ok, hai să luăm și pe ăsta albastru, nu știu ce vreau să văd. Hai să îl punem pe cap. Ok, deci... Și nu s-a întâmplat nimic. Mă, ce? Deci, uitați-vă, am lănțișorul pe cap.
și nu se întâmplă nimic. Mă, ce fel de lănțișor e ăsta? Ok, Doamne. Păi, dar cred că o să-l păstreze, este așa drăguț, cu o scoică și îmi place, da, este foarte drăguț. Ok, hai totuși, mă, stați că am intrat în setări, oh my god. Ok, hai totuși să plecăm de aici. Deja aș vrea să plecăm acasă, trebuie să se fi înoptat afară. Și, na, cam asta e tot ce am văzut. Cred că o să mai venim să facem poze pe viitor. Habar nu am. Am luat câteva iteme. Mă, stați că iar nu pot să cred. Stați. Că acum nu am căscuța și... Ok, cred că o să înlocuiesc căscuța. Pentru că căscuța mă ajută mai mult. Ok. Și hai. Ok. Deci, uitați, ne ținem mai mult timp respirația. Ok. Vedeți, se înoptează afară. Gata, suntem safe. Am ieșit la suprafață și acum știm și legenda sirenelor. Oh my god. Hai să ne urcăm pe cap. Ok. Vedeți, mereu am vrut să încerc tridentul magic. Hai să vedem. Wow, ce tare! Oh my god! Wow, ce tare, băi, ce sus ne aruncă! Oh my god! Wow, bă, ce tare zburăm! Mă, ce tare! Oh my god! Băi, ce tare! Acum că nu mai avem nevoie de căscuță, pot să-mi pun acest lănțișor care chiar este foarte drăguț. Ok. Și hai să zburăm! Wow, ce tare! Ok, deci stai puțin. Și haide așa. Și ui! Luleaua! Bă, deci prea tare. Dacă mă vede vreun om cu acest trident, cred că am pus-o. Ok, deci. Și pam! Wow! Așa și... Uitați ce tare ne învârtim! Ba! Mă, ce? Voi vedeți ce văd și eu? Stați. Mă, am coadă? Bă, eu văd bine. Uitați ce coadă frumoasă avem! Și... Când stați? Uitați, acum avem o altă coadă. Mă, ce frumoase sunt! Wow, deci doar uitați-vă! Păi da, ia stați. Când ies la suprafață, coada dispare. Wow, este insane! Și uitați ce este drăguțe. Băi, parcă îmi place mai mult asta, că e așa cu roz. Și uitați, să mai încerc ceva. Deci, uitați, când ieșim nu mai avem coada și când intrăm în apă mai avem. Mă, ce tare, dar văd că respirația nu prea ne-o putem ține. Da. Mă, da, ia stat. Mă, ce, acum... Uitați ce repede notăm cu coada. Deci, da, băi, chiar avem coadă. Acum ne putem ține respirația. Bă, cred că este un efect de la coadă și putem și să vorbim sub apă. Bă, ce tare! Dar uitați-vă. Trecem pe aici. Pam. Trecem așa. Sărim. Ce tare! Putem să respirăm sub apă. Oh my god. Deci, uitați și coadă frumoasă avem și... Băi, dar și asta e drăguță. Nu știu, îmi place și coada asta. Ok, eu vreau acum să testăm și celelalte cozi.
Că nu rămâne așa. Să vedem ce cozi mai sunt. Ok, acum uitați ce tare putem să respirăm sub apă. Oh my god. Ok. Deci, uitați, mai avem și așa, lănțișor. Asta este un golden, pink, Doria, munce. Păi, ăla negru, să... Hai că le luăm pe toate, le luăm pe toate. Ia. Stați că nu mai știu cum ieșim de aici. Bă, stați că ne-am blocat. Ok, hai repede să notăm. Repede. Bă, ce tare. Ok, și de aici. Bam! Oh my god, stați că a început și furtuna, bineînțeles. Băi, da, stați, dacă tot e sirenă, oare pot să controlez... Na, asta... Alabum, Aladin. Nu știu ce fac. Bă, deci uitați și în ploaie merg. Mă, ce-am făcut? Oh my god, deci ne-am spawnat acasă. Hai să ne ducem, măcar s-a oprit și ploaia. Deci am căzut ca nubu. Oh my god. Itemele mele. Oh my god. Oh my god. Acum uitați, nu mai pot respira sub apă. Oh my god. Am pe experiența. Băi, dar cum au ajuns voi aici? Doamne, sunt blestemate. Deci am căzut ca ultimul noob. Să luăm și fluierul. Mamă, și un colonțișor. E cam atâta este. Ok, deci am căzut ca nubul. Nu uitați, mai este un lanțișor. Hai să luăm și pe el. Sper că nu există. Ai, mamă, câte chestii sunt aici. Sper că nu există la asta, la fund ceva. Oh my god. Așa. Așa, și vreau să testăm aceste lanțișoare. Băi, cred că mai degrabă aș merge în bazin. Nu știu de ce. Aoleu. Că ne mare. Ok, hai în bazin. Mamă, iar lasă ne 1000 de ani să urcăm muntele ăsta. De coborât îl coborâm, da, de urcat nu-l urcăm. Ok, hai. Oh, deci am găsit o metodă. De aici, așa. Oh, doamne. Ok. Putem să luăm un sit aici? A, uitați, merge. Așa. Ok, deci avem o coadă portocalie. Ok, deci. Bă, asta nu e așa de drăguță. Ok, asta tot este portocalie. Dar asta parcă e mai drăguță. Ok, deci pe asta am văzut-o. Mamă, a fost un glitch acolo. Ok, nu stați. Wow, deci asta este mov și este drăguță. Ok. Oh, wow. Asta este curcubeu. Oh my god. Deci avem și roz. Ok, asta se potrivește mult cu aia, seamănă. Avem și această verde cu de-astea roz. Băi, și asta îmi place, nu știu de ce. Ok, asta care noi tot am văzut-o. Și avem și una goală. Ok. Avem așa, asta aici. Ok, asta este neagră. Și avem asta curcubeu, mai toate îmi plac. Ok, asta roz. Ok, deci avem asta roz. Asta. Băi, cred că să o aleg pe asta.
Sau nu, clar, o să o leg pe asta. Gata, asta rămâne. Mie asta îmi place. Coada se potrivește. Deci da. Ok, asta să le punem, nu știu. Punem și noi random aici. Okay. Asta neagră era cea mai urâtă. Ok, deci hai să ne punem și chestplate-ul și toate astea. Ok, deci păstrăm asta. Trident magic. Asta cu loyalty. Avem și acesta. E ca așa. Acum suntem niște sirene adevărate. Ok, stați, vreau să folosesc acest trident pe cineva. Uitați o găinușă. Să vedem dacă nimeresc. Oh my god. Uitați, am nimerit-o și a venit la mine tridentul. Oh my god. Băi, stați, vreau să încerc. Ups. Upsi, ce-am făcut? Stați. Mă gândeam, oare o să pot sări până în mare? Ok. Stați. Ok. Oh, nu! Wow! Oh my god! Știți, măcar am reușit la timp. Ok, deci oficial suntem sirene și uitați ce coadă pretty avem. Oh my god, deci oficial suntem sirene! Ui! Suntem singurile sirene rămase de aici și suntem și sirenă om și sirenă. Deci suntem o sirenă, om și sirenă. Bă, deci îmi place la nebunie chestia asta. Ok, deci uitați, nu? Când ieșim pe uscat nu mai avem coada, dar dacă intrăm în apă, o avem. Și așa ne putem ascunde identitatea. Wow, deci, bă, ziua asta chiar a fost încărcată. Ok, iar ne ia, suntem și capră totodată. Suntem sirenă, om și capră. Wow. Okay, hai totuși să luăm un loc pe acest scaun, că chiar a fost o zi obositoare. Bă, eu sper că v-a plăcut acest videoclip, adică mie, da, și tridentul ăsta. Bă, cred că e preferatul meu și uitați la telescopul ăsta. Ce tare! Oh my god. Avem și acest fluier. Trebuie să învățăm să cântăm la fluier, pentru că vreau și eu să testez pe cei de la mall. Poate să-mi dă ei niște haine gratis, nu știu, habar n-am. Ca și așa n-am buget în ziua de azi. Și bă, cam atât a fost cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut. Da, eu am devenit sirenă și avem o grămadă de lănțișoare. Și eu am fost Ana și v-am pupat. Ceau!